Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt și astăzi o rețetă, nu știu dacă ați făcut-o. La noi se spune aripi de înger, așa ca un fel de fursecuri, sau mai bine cum se face aluatul de cornulețe. Am aici 320 de grame de făină. O să rad untul să fie de la frigider. Deci o să-l rad. Am dat prin făină că atunci merge mai bine ras. Așa. Mai dăm prin făină. Hai să luăm și bucățica asta mică. Să o radem. Eu l-am scos mai repede în frigider, dar să-l faceți, să lăsați cât mai rece. Atunci vi se rade mai bine. Am luat răzătoarea asta numai din cauza ca să nu mai rămână atâta în interior în aia lantă. Un aluat foarte simplu. Deci aluatul nu conține zahăr deloc. Atâta. Acum facem așa puțin untul ca la tartă, știți? Amestecăm bine cu făina. Nu știu dacă ați făcut, oricum e o rețetă veche. Atâta că trebuie lăsat la frigider. Aici așa l-amestecați bine cu făina. Bătrânele înainte îl făceau cu asta, cu untură. Puneau, deci cum am pus eu 200 de unt, deci 320 de făină, 200 de unt. Puneau numai 100. Untura era mai grasă, nu? Atât. Acum nu mai facem aici nimic. Deocamdată, aici avem 3 gălbenușe, cântărim 100 de grame de smântână grasă. A mea e de 30. Hai să-i dau drumul la prietenul. Uite, dacă mai luam puțin, exact 100. Așa. Prea îmi place mie cântarul ăsta, dar puțină sare, ca la orice prăjitură, știți că amestecăm smântâna cu gălbenușele. Așa, și o punem peste
peste aluat. Pe galbene, dacă sunt ouă de casă. Sunt galbene, galbene. Opa. Haideți să luăm, facem cu mâna. Puteți să faceți și cu robotul dacă doriți. Deci nu e... Nu-i problemă. O, imediat îl pun eu pe masă, că mai bine îl frământ eu pe masă. Hai să pun făină. Asta îmi place mie cel mai mult. Când se lipește așa de mâini. Dar ce să facem? Auziți ciorile afară? Gata, aluatul nostru e gata. Hai să iau smântânale aici. Atât, așa arată. Acum, noi îl facem biluțe. Pun aici făină. Și îl facem biluțe. Acum cât o nucă. Cam așa. Că e mai mare, nuca mai mică. Ați văzut că nu toate nucile sunt la fel. Aluatul e foarte bun, să știți. Puteți să-l faceți și cornulețe. Astea puteți să le faceți. Și îl dăm la rece. Deci îți luați cam 2 ore, lăsați la rece. Asta e tot secretul la aluatul ăsta. Vedeți că la început am făcut mici și după aia m-am plictisit. Haideți că le fac să nu vă țin și vă arăt după aia. Deci uitați, mie mi-a ieșit 25 de bucăți. Acum depinde cât le faceți de mari și dumneavoastră. Eu le pun într-un săculeț din ăsta. Așa, și le pun la frigider. Dacă vă grăbiți, deci vreți să fiți gata mai repede, puneți-le la congelator. Că tot aia e. Și revin. Deci eu le pun la frigider 2 ore și după aia revin și vă arăt mai departe ce fac cu ele. Și haideți să vedem. Deci cele 3 albușe care le-am avut de la gălbenușe, le batem cu un praf de sare și după aia punem 200 de grame de zahăr pudră.
Mixăm în continuare. Gata. L-am bătut destul. Uitați ce fain a ieșit. Ce tare a ieșit. Acum îl punem în poș. Acum, în poș chiar nu-i musai să-l puneți, dar mie mi-e mai ușor când umplu. Nu punem nucă, nu punem nimica. Cantitatea asta trebuie să ne ajungă la tot. Dacă cumva nu ne ajunge, o să fac și cornulețe. Și asta să iau să tai ca să primească aer, că atunci mai bine merge în jos, vezi? Ca să nu iau racleta, dar tot trebuie să o iau ca să adun tot de aici, de pe el. Uite, o luam pe asta cu zimțuri. Era mai bun. Așa. Eu l-am lăsat așa mare ca să pot să-l și îndoi, adică să-l înleg. Ok, lăsăm deoparte. Asta o să-l iau eu de aici, că să nu mă încurce. Opa! Și o să revin cu aluatul. Dar haideți să începem să întindem. Punem puțină făină. Luați numai așa câte două din frigider. Ca să putem să-l întindem. Trebuie să întindem un aluat foarte subțire. Am zis, aluatul se lucrează foarte bine, dar trebuie să fie rece. Vă ajutați de făină dacă nu merge. Așa. Acum, noi punem aici o umplutură. Atât. Venim cu, sper să vedeți, venim cu aluatul așa, îl lipim bine, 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 îl lipim pe margine, așa ca să nu ne iasă umplutura. Facem așa cu palma, să împărțim umplutura în două, vedeți? Dar nu tăiem. Și atunci dăm așa. Și asta e tot. Și punem în tavă. Haideți să mai vă arăt. Vedeți ce faine iasă la gust. Deci nici nu sunt prea dulci, că zahăr avem numai în cremă. Atât. Da, aluatul trebuie să fie foarte subțire. Deci ca foița. Așa trebuie să fie. Am zis, dacă nu mi-ajunge... Opa!
Așa, cam zic o lingură. Închidem. Ca la langoș când închidem așa. Punem palma, împărțim în două umplutura. V-am zis, dar nu până jos ca să-l tăiați. Și dăm așa. Deci nu dăm chiar una peste alta. Eu drept să vă spun că eu le-am ținut în congelator. Foarte puțină făină punem. Că nu ne trebuie multă făină. Că el merge aluatul. Ce fără făină? Aluatul cât mai subțire trebuie să fie. Așa. Uite că eu l-am pus acum așa, în lung. Lipim. Ne asigurăm că și pe partea asta lanta e lipit bine. Am uitat să vă zic. Că poate să fie trecută. Vedeți? Și ăștia sunt îngerii noștri de aripi de înger. Tot îngeri spun prima dată și... Uite, acum n-am pus făină deloc. Aici, vedeți că el se întinde. Că aluatul e rece. Dacă e aluatul cald, atunci nu puteți lucra cu el. Vă zic. Mie îmi place să pun făină, să nu mă chinui. De-aia zic, faceți-le cât doriți de mari. Acum nu trebuie să faceți exact ca mine. Dar eu v-am dat ideea, cum e zisa. Asta s-a rupt. Mie e problema că eu mă plictisesc repede de făcut. Și de aia poate să rup. De ce se împarte în două? Ca să meargă în amândouă aripi, să meargă umplutura. De aia se împarte în două. Că poate vă întrebați că de ce împart în două. Că atunci merge în amândouă părțile, merge umplutura. Concerai fac eu aici. Dar nu iubeai că pun așa pe șervețel mai bine. Și le dăm la cuptor, la ventilație, la 180 de grade. Trebuie să capete o culoare așa. Deci să nu fie prăjite tare. Exact ca la cornulețe. Mai mult albe să rămână. Așa. Acum punem umplutura. Bine, femeile în vârstă puneau cu lingura în mijloc. Dar așa ne murdărim. Că tot se lipește de... Ce de aia nu... Așa. Uite. Amele fost în congelator și acum eu am scos tot, că îmi permit că au fost în congelator. Dar
Le-am lăsat cam jumătate de oră în congelator. Așa. Punem umplutura. Lipim. Asta e principalul, să lipim. Hai să vă arăt unul și de... Să vă arăt unul dacă lipim cu fărculița. Să vedem. E mai migălos, probabil că o să spuneți că nu aveți nervi sau... Dar dacă vrem să facem, ne facem. E mai migălos pentru că întinzi fiecare bucată. Dar acum nu facem toată ziua. Nu? Eu, de exemplu, astea nu le-am făcut de ani și ani. Numai să vă zic de ce? Din cauza asta. Că e migălos. Așa. Hai să pun așa cu degetul și după aia să iau fărculița. Hai să iau una mică. Uite așa. Face mai frumoase. Bine că eu nu mi sunt clar cu fărculița. Eu mai mult îmi place cu... Vezi? Cu mâna. Așa tot am impresia că nu o lipit ca lumea. Așa. Haideți să mai fac unul și după aia vă las, nu vă țin să vă plictisesc. Aici ce fain merge aluatul. V-am zis, ăsta e extraordinar și de cornulețe. Aluatul ăsta. Azi spunem cât ne ajunge, cât nu o să fac niște cornulețe și așa. Și acum eu dau și aici, vă zic de ce dau, ca să iasă modelul și aici. Dacă pot și aici să dau. Ca să fie mai frumoase. Acum, ele când se coc și așa vin pudrate cu zahăr, nu prea se văd. Ok, haideți că revin. Și uitați, așa arată. O tavă, nu mai bag mai multe ca să nu le înghiesui. Deci așa arată. Și acum le băgăm la cuptor. V-am zis, la 180 de grade. Așa să fie culoarea untului, așa să fie coapte. Deci nu trebuie prăjite.
Noi continuăm acum. Mai avem 12 bucăți. Am făcut 13. Mai avem 12 bucăți. Continuăm. Așa. Facem cu fărculița, că parcă mai mult îmi place cum iasă modelul. Și revin. Haideți să vă arăt. Uitați ce bine arată. Vedeți? Ele îs gata. Da, ele îs gata. Vai, nu puteți să vă dați seama cât de ușoare sunt. Vă arăt eu după aia. Deci nu mai trebuie să le prăjim. Uf! Atât de fragede și de faine. Haideți că eu fac mai departe și după aia vă arăt. Și gata, prieteni, la fix. Să știți că umplutura aveți la fix. Dacă puneți așa cam o lingură, aveți la fix. Acum băgăm și pastelante la cuptor. Așa. Și o să vă arăt astea. Vai ce arde. Uitați ce minunății. Acum noi o să le pudrăm cu zahăr. O să le dau cu zahăr pudră. Și o să vă arăt eu după aia. Deci ce pot să spun? Deci mai mult, uitați cât de bine arată. Și nu vă gust acum că vreau să le las să se răcească. Acum sunt fierbinți. Și o să vă rup eu. Deci dacă pudră puneți cât doriți, numai să știți că ele ați văzut că în aluat nu este zahăr deloc. Numai în spuma aia de ou. Dar sunt o bunătate. O să vedeți că o să le faceți cu drag. Am zis, cu altă umplutură nu le-am făcut și vă spun de ce. Pentru că ele trebuie să fie umplutura ușoară ca să poată să se umfle puțin. Știți? Deci de aia trebuie să fie umplutura ușoară. Acum eu le coc și pe alelante, le las să se răcească și o să vă arăt eu. O să vă rup eu, să vă arăt. Și o să vă fac poză de jos, ca de obicei, că știți că e mai faină. Revin. Și uitați, prieteni, așa arată rezultatul final. Așa arată și de jos. Au ieșit o bunătate, o bunătate. Uitați aici ce bine au crescut. Haideți să iau unul să gust. Vai. Deci aluatul este super. Deci nu aveți cuvinte. Uitați cât e de fain. Puteți să încercați această rețetă. Că au ieșit super fain. Mulțumim și o zi minunată!